Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbe 25, versetul 2. Există lucruri care trebuie să le căutăm, să sapăm în Scriptură, să facem conexiuni, să decodăm anumite pilde. Biblia este o carte plină de pilde. Încep pentru a spune asta pentru că voi încerca să fac anumite conexiuni între două texte foarte care se află la departare mare în Scriptură, atât în Scriptură ca și carte, dar și atât ca și timp. Dar o să aduc o paralelă, o conexiune. Și vreau probabil să închei să vorbesc de acest punct acum, deși mai sunt probabil alte lucruri de spus. Punctul care l-am început acum câteva zile. Într-o împărație, cel care este îmbrăcat cu autoritate, cu putere, poate întâmpina indivizi, persoane, entități care refuză să se supună la autoritatea lui legală. Și asta se întâmplă des. Și în astfel de situație trebuie înțeles că nu merge cu o vorbă bună, ca să zic așa. Trebuie apelat la altă metodă. Și am dat exemple cum Faraon a trebuit să fie silit cu o mână puternică. Cum Domnul Iisus în pilde ne explică că vaduvă i s-a făcut dreptate nu pentru că judecătorul voia să facă dreptate. A fost silit să facă dreptate. Sau pildea acestui om care merge și trezește prietenul lui. Prietenul lui se trezește ca să-i dea tot ce are nevoie. Nu pentru că este prietenul lui, nu. A fost silit din cauza stăruință supărătoare. Există lucruri care nu le vei dobândi dacă nu știi să silești. Prin o metodă, e chiar rugăciune, da? Anumite rugăciuni cu o stăruință supărătoare. Bineînțeles, nu putem sili pe Dumnezeu, nu vorbesc de Dumnezeu aici, deși Domnul Iisus ne spune cu stăruința noastră, Dumnezeu va asculta sfinților care strigă la el zi și noapte, dar aici când vorbesc de a sili, mă refer de fapt la dușmanii noștri, la aceste nori de entități spirituale ale întunericului care sunt foarte reale și care nu cunosc un alt limbaj decât să fie silit cu forță. Și dacă nu știm la momente potrivite să se manifeste leul din noi pentru a sili, există lucruri care nu se întâmplă. Și nu pentru că Dumnezeu nu a vrut. E doar n-am făcut ce trebuia să facem noi. Uneori trebuie să fim sinceri. Să zicem, ok, asta nu e pentru că Dumnezeu n-a vrut, e pentru că n-am făcut noi ce trebuia să facem. Trebuie să fim sinceri. Nu putem tot timpul, nu facem ce trebuie, dar tot aruncăm. E din cauza că Dumnezeu n-a vrut. Nu.
Și primul text care vreau să-l citesc este un text unde un om din Vechiul Testament, pentru că există principii care sunt, cum să spun, care nu depind de dispensații. Nu contează că ești în vechiul legament, în nou legament, există principii care nu se schimbă. De exemplu, că ești în vechiul legament, în nou legament, trebuie să te prosterni înaintea lui Dumnezeu, fizic. Nu doar să cântăm, Doamne, ne prosternăm și se uită la zice, da, cânt asta de mult, dar niciodată nu te-am văzut în genunchi cu fața la pământ. Asta înseamnă să se prosternă. Deci nu contează că ești în Vechiul Testament, în Nou Testament, trebuie să te prosterni, să te închini înaintea lui Dumnezeu. Că și în cer ne vom închina. Deci nu o chestie cum să zic, asta era pentru Avram și Moise. Ei se închinau că trăiau nu știu ce perioadă. Deci există anumite lucruri care sunt valabile atât în vechiul legământ cât și în nou. Și acest principiu de a sili adversarul să plece, o să găsim atât în vechiul și în Noul Testament. Și acum voi citi în Vechiul Testament o împrejurare unde dușmanul este silit, forțat să plece. Dar foarte interesant, modul sau strategia folosită pentru a-l sili să plece. Citim cartea 1 Samuel, capitolul 16. 1 Samuel, capitolul 16. Începând cu versetul 14. Există texte în Scriptura care sunt triste. Asta este unul din ei, sau versete care sunt triste. Biblia spune așa. Duhul Domnului s-a depărtat de la Saul și a fost muncit de un duh rău care venea de la Domnul. Tatăl meu îmi spunea, natură nu-i place vid, cum zice asta, vid. Nu-i place spații goale. Mi-a zis, o să vezi când există un spațiu gol undeva, ceva mereu va încerca să-l umple. De exemplu, ai o sticlă plină de apă. Când ai golit-o de apă, poți să ai impresia că e goală. Nu e goală. Când apa a ieșit, a intrat aerul. Într-o casă unde au locuit oamenii, dacă placă oamenii și nu mai sunt, încep să cresc buruieni și invadează casa. De ce? Natura nu-i place spații goale. De fapt, dacă ne uităm în Evanghelie, Domnul Iisus spune așa. Atunci când un duh rău a ieșit dintr-un om, se duce în locurile pustie și nu găsește odihnă acolo. Și zice, o să mă întorc în casă mea. Și zice, când se întoarce și vede casa curățată și așa mai departe, dar goală. Adică nu e nimic înăuntru, e spațiu liber. Din cauza asta, când vede că este goală, zice, bun, am să mă duc să iau 7 mai răi decât mine și venim și ne instalăm din nou. Când las un spațiu gol, nu va rămâne gol mult timp. Când las spațiu gol, acolo unde tu trebuia să te rogi să te închini, nu o faci. Lași un spațiu gol, altceva o să vină acolo. Când Duhul Domnului s-a depărtat de Saul, un spațiu gol a fost lăsat de acolo. Pentru că prezența lui Dumnezeu în viața unui om, prezența tangibilă lui Dumnezeu în viața unui om, ocupă un spațiu.
avem această descoperire când în templu cum se zice, quand ils ont, comment on appelle ça, inauguré, când au inaugurat, să zică, templu, Biblia zice, slava lui Dumnezeu a umplut templu și preotul ar trebui să iasă afară. Pentru că prezența lui Dumnezeu tangibilă în viața unui om ocupă un spațiu. Și când ocupă un spațiu, bineînțeles, anumite lucruri trebuie să iasă. Nu mai iau loc. Deci uneori, ca să vezi cât spațiu prezența lui Dumnezeu ocupă în viața ta, uite-te la lucruri care mai iau loc în viața ta. Și atunci poți să-ți dai seama până unde prezența lui Dumnezeu e tangibilă în viața ta. Ai timp de loisir? Loisir înseamnă, nu știu, sport, nu știu, cum se zice, cinema, joacă, distracție, nu știu, ai timp. Da? Dar n-ai timp să te rogi. Nu te minți singur. Prezența lui Dumnezeu nu preocupă loc în viața ta. Că să mergi duminică dimineața la biserică, asta e un lucru ușor. Să fim serios, să te duci odată, într-o săptămână să te duci duminică și crezi că ai făcut un lucru mai nu, asta e un lucru ușor, da? Cotidianul zi de zi ne arată prin câte lucruri au loc în viața noastră și câte n-au. Prezența tangibilă a lui Dumnezeu în viața unui om ocupă loc. Încât ajungi la un punct unde ai vrea poate să ajungi undeva, ai vrea poate să faci anumite lucruri, dar nu poți pentru că prezența lui în viața ta ocupă loc, ocupă timp, ocupă energie, ocupă agenda ta. Dar când se creează un vid, din cauza că prezența lui se departează și se creează un spațiu gol, fii sigur, nu va rămâne gol mult timp. Și geneza unor din problemele noastre, nu toate, nu zic toate, zic că cântăresc bine cuvintele. Geneza unor din problemele noastre este exact asta. Nu am lăsat Dumnezeu să ocupe locul care trebuia. Un spațiu gol a fost creat și alte entități au zis, ok, ne place spațiul ăsta gol, îl vom ocupa noi. Problema este entitățile respective sunt, când ajung undeva, nu ajung pentru ca să fie pace. Deci se întâmplă asta la Saul. Biblia zice și a fost muncit. Cred că asta înseamnă chinuit, nu? A fost muncit de un duh rău care venea de la Dumnezeu. Astea sunt genul de versete care șochează pe unii. Cum? De la Dumnezeu? Un duh rău? Dumnezeu este stăpân peste tot. Dumnezeu este stăpân peste tot. Biblia zice, demon cred în Dumnezeu. Crezi în Dumnezeu, faci bine. Și demon cred și se înfioară. Deci ei, chiar dacă sunt rebeli, n-au cum să reziste la puterea lui Dumnezeu. Da? Deci un duh rău care venea de la Domnul. Da? Ok. Acum, un rege are putere, are, cum să spun, banii, faima, totul este, poate unii oameni chiar îl invidiază. Și nu știu că el, Saul, îi invidiază pe ei că pot dormi liniștit, că au pace, că se pot bucura de viață.
El cu tot ce are, e muncit de un duh rău. Dar se pare că nu s-a terminat astăzi, pentru că văd deja că timpul este înaintat. Azi vreau să începem o nouă săptămână. Hai să nu încep cu bonusul. O să mă opresc aici, dar mâine vom continua să vedem cum va fi ajutat în această situație. Și deja când știi povestea, e principiul ăsta aplicat. Acest duh rău va fi silit să plece. Dar cum? Vedem asta mâine. Continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze. Continuă să te rogi pentru mine, pentru ceea ce îți spun acum, unii sunt tare supărat. Pentru că să pot realiza că dușmanul tău nu este invincibil. Are o limită. Poți să-l silești să plece. Cunoștința asta este extraordinară. Dar continuăm mâine. Que Dieu te bénisse.